Acest vlog vă este prezentat de Smile Hair Clinic. Smile te transformă într-un bărbat adevărat. Bună dimineața! Bună dimineața la începutul unui nou vlog. Socoteala de acasă nu se potrivește cu cea din târg. Chiar dacă am cumpărat aerul condiționat, încă nu l-am folosit niciodată. Dacă parcăm după lăsarea serii la marginea drumului, nici nu mai deschidem mașina, nu avem curent din exterior, clar nu putem folosi clima. Dacă parcăm, cum este cazul și acum, într-o curte a unui hotel sau undeva și dormim în mașină, chiar dacă am vrea să ne dea curent, ei au de obicei generator sau e curentul prea slab și nu duce. Așa că în Africa clima e ventilatorul cel mai bine. După 6 săptămâni și peste 7000 de kilometri, suntem în centrul Guineei. În această țară cu drumuri care sunt așa cum sunt, avem în total de parcurs 1100 de kilometri. Ieri am vizitat cascadele din Futa Jalon și astăzi ne continuăm drumul încet către granița cu coasta de Fildeș. Dar va mai dura zile bune până să ajungem acolo. Pregătite pentru o zi de muncă? Bă, dar e greu, e foarte greu să fii șofer de off-road, n-am știut. Asta nu e off-road, asta e drumuri de Africa. Nu, dar și ieri cum am fost și așa, chiar, na, e super tare. Sper să nu se respecte regula de ieri, că drumurile sunt asfaltate numai până în vârful muntelui, în jos nu e asfalt. Foarte obositor să conduci, deci lăsăm la o parte partea de off-road. Pe drumul principal, asfalt, frânezi, a întâia, a doua groapă, mergi un pic, bagi a treia, mergi un pic, 50 de metri, a doua, mergi un pic, iar bagi a treia, a întâia, groapă, bum, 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 totul bate aici. E foarte obositor. Media ne iese... 15? Nu iese 30. O să încerc să fac o chestie gen camera ascunsă atunci când nu merg cu rucsacul, să-mi iau numai pormoneul cu bani și să pun camera asta, Insta360 One, nu One, asta e Go, Insta360 Go, să fixez aici, mă gândesc, așa, și să filmez așa. Mi-a trebuit un marker să o colorez în negru, să nu se vadă, a fi perfect. Bonjour, salam alaikum. Déjà, faut avancer. Merci. Vous avez eau pour boire? Bouteille grande? Non? Oui, comme ça, oui. J'ai besoin de 6. Et vous avez aussi froid? Froid? 55. Bonjour. Salam alaikum. Baguettes? 2? Bonjour. 2 baguettes. Deci am găsit ceva fructe locale pe marginea drumului. Asta am sperat că e lămâie sau limetă de portocale. Cea mai portocalie dintre toate erau verzi. 10.000 din ăștia, asta e 1 euro și 20 de cenți, probabil preț de turiști. Am zis, hai dăm și o portocală în banii ăștia, că copilul a negociat, nu? 10.000, dar dăm și o portocală. Mamă, ce
ce îți dai seama, sunt bananele alea mici care sunt foarte aromate. Le găsiți în multe țări. Nu vine acum în minte unde. Turcia, de exemplu. Și așa de aromate, sunt și foarte mari pentru niște banane mici. Și au gust de mâie. Guinea are o suprafață comparabilă cu a României și o populație de 16 milioane de locuitori. În lume există 4 țări cu numele Guinea: Guinea, Guinea Ecuatorială și Guinea-Bissau în Africa și Papua Noua Guinee în Oceania. Nu este clar de unde provine numele țării. Unii spun că de la cuvântul tuareg Aghinav. Alții cred că se referă la Djenné, un oraș comercial din Mali. În secolul al XV-lea, marinarii portughezi au folosit Guinea pentru a descrie ceea ce este acum Senegal, iar până în secolul al XVIII-lea, europenii au folosit Guinea pentru a se referi la o mare parte din Africa de Vest. Europenii au început să sosească aici în cursul secolului al XV-lea, întâi portughezii, apoi britanicii și la urmă francezii, unde au dezvoltat un comerț cu sclavi care va continua să afecteze Guinea până la mijlocul secolului al XIX-lea. De la obținerea independenței, Guinea a suferit de o instabilitate susținută, cauzată de un experiment de 20 de ani cu socialismul cunoscut sub numele de comunocrație, lovituri de stat militare, tensiuni etnice și fraudă electorală. Guinea suferă de una dintre cele mai grave poluări ale aerului din întreaga lume. Un studiu recent sugerează că are a 7-a rată de deces din lume din cauza poluării aerului. Din 2013 până în 2016, aici a fost un focar al virusului Ebola, Guinea fiind una dintre țările cele mai grav afectate, cu peste 2500 de decese. Cântărețul Mori Kante este din Guinea. Kante este cel mai cunoscut pentru Yeke Yeke, care a fost înregistrat în 1987 și a devenit primul single african care s-a vândut în peste 1 milion de exemplare. Guinea este unul dintre cele 4 țări din lume care nu are linii telefonice fixe. Celelalte sunt Guinea-Bissau, Sudanul de Sud și Rede Congo. Vindecătorii tradiționali sunt încă extrem de populari în Guinea. Se crede că 80% dintre bolnavii de aici apelează la ei. Bonjour. C'est combien? 5 dîmes. Ok. J'ai besoin... Pas de coco. Ouais. Coco, ouais. Ok. Non, merci. C'est bon. Mangez ça, hey, Brahim, oui, mange. Ja, oui, c'est bon. Deci, în timp ce eu luam, nu știu, căutam cocos și mi-a dat ceva dubios, și banane, alea a găsit cocos
de la o tipă. Eu dat cea mai mare bancnotă, Alexandra, nu știu ce bani are în mașină. Nu, am căutat cea mai mică, dar asta era cea mai mică, dar foarte 20.000 cea mai mare. Tu stai seama că putea să mă fraierească, eu habar n-aveam că Adi între timp chiar înainte o scos banii și nu am apucat să întreb ce, cum și da, i-am dat bancnota asta și a zis să-mi dea cocos. Dar ea putea să fie șmecheră, să-mi dea numai o bucată sau două, dar săraca m-a dat aproape tot cocosul ei. Îți dai seama ce de treabă? Am găsit ceva, o să mă uit pe Necerii, că habar n-am ce o să mâncăm acolo. Am gustat, e bună, e acruță. Până în alta băgăm cocos. Avem super mult cocos. Dacă Vreți și ne voi? cere Avem la cineva- cocos? Dacă ne cere cineva șpagă, îi dăm cocos. M-a oprit un polițist de aici în oraș. Toate bune, acte, bla bla. Extinctor, vechea poveste. Dăm ceva de mâncare. Mă uit, zic, dau Snickers-ul lui Alexandra. Zice Alexandra, să nu te prind că dai Snickers-ul. Eu îl țin pentru zile negre, când chiar nu mai pot de poftă. Că în rest încerc să mănânc numai fructe și din astea. Dar când chiar nu mai pot, trebuie să mănânc și Snickers-ul. La care scot o portocală bună pentru dumneavoastră. Uite, ok. Mulțumim polițistul. Deci chestia asta am luat-o, nu știu, cred că e topinambur. Caut acum pe net. Adică forma fructei e așa? Sau? Nu, e tăiat de către ei. Mulțumim acelora dintre voi care ne-au răspuns pe Instagram ce este acest fruct. Așa am avut și eu curaj să gust. Foarte acru, foarte acru. Dar interesant. Este fruct de baobab, foarte hrănitor, vitamina C, potasiu, calciu, fier. Au și ăștia dulciuri faine, dar mi-e dor de ale noastre românești din Arad, de produse de cofetărie bune, cum ar Te fi... rog frumos, lasă-mi pe mine să spun că toată lumea știe că eu sunt cea care tânjește după produsele, iubitele noastre produse de la Bella Giornata. Din Arad, cofetăria familiei tale. Vreau și eu. Oare nu trimiteți și la pachet aici în Africa? Cu DHL-ul. Hai că nu-i scump. Ignorați toate debandada asta. Vreau numai să vă arăt când ați întrebat cum dormim. De obicei dormim în rulota noastră, nu mai deschidem, nu mai filmăm, dar când ne prinde seara într-un oraș și plouă, mai luăm câte o cazare din asta care pentru standarde africane este high-end. Deci camera asta costă 35 de euro, aproximativ aici în Guinea, ceea ce este scump pentru un hotel. N-are aer condiționat, dacă ar avea oricum s-ar lua curentul, deci ar funcționa numai o oră, două. Foarte important să aibă această plasă de țânțari deasupra patului pentru că sunt foarte mulți țânțari, nu se văd de aici, sunt țânțari anofeli din aceia mici care transmit malaria. Partea distractivă vine la baie unde e o foarte mare mizerie. Explică Alexandra și întotdeauna, regula numărul 1 când veniți în Africa, dacă vedeți o cadă, o găleată mare în baie, înseamnă că dușul ori nu funcționează, ori, caz particular aici, apa caldă și apa rece nu se pot amesteca. Ori te arzi Și la WC, evident. și la WC, din nou, trebuie să apelezi la serviciile acelei găleți. Detaliu interesant. De mult n-am mai văzut un hotel care să aibă colac de toaletă. Sunt așa, pur și simplu, cum s-au cumpărat. Și ăsta e un hotel făcut de către președintele, fostul președinte al țării. Deci era un hotel pentru elită. Da, deci aici veneau doar la fel și cu mâncarea. Mai ales dacă nu vreți carne, pentru că puiul e bună runde. Cereți o salată, niște cartofi. Castraveții sunt senzaționali, de buni. Cartofi freci. Vreau acasă. Mă consider un om inteligent. Dar zău dacă știu cum se bea apa asta. Mușc dintr-un colț și sau o tai și o scurg în pahar. Serios. E prima dată când beau apă la pungă.
Dar nu există să vin în Africa să nu bea apă la pungă, serios. Nu e apă. Îți zic mâine dacă a fost doar apă. Să vin la restaurantul, frate, să-ți dea în pahare de vin, să-ți dea apă la pungă. Este. Opa. Dimineața se numără vânătăile, adică trebuie să vedem ce mai e de pregătit la mașină. Deci sunt câteva chestii. Ideea este nu să rupem mașina în off-road, ci să ne reziste până în Africa de Sud. Iată, aici a ieșit suportul. Deci acum voi fi dorel. Voi fi dorel pentru că în lipsa unor piciorușe de cauciuc, cum ați sugerat voi, sau altor accesorii complicate, o să pun o cameră de motocicletă cea mai mare pe care a avut-o. O să încerc să o... Merge? Cumva tot ajută, că nu va mai bate direct. Cel mai rău caz ne mai tasează tabla asta. O pune aici pe mijloc. Acum te pui și după aia umfli. Da, și după aia umflu ca să se încastreze acolo. Bun, acum veți râde. Dacă nu iese nimic din chestia asta, măcar v-ați amuzat copios. Dar îți dai seama ce o să ne speriem dacă o să fie o groapă mai mare și o să se spargă cauciucul și face un poc din ăla? Nu se sparge cu poc, da. În schimb îmi bate, îmi presează tabla foarte rău, dar îmi presează tabla și pot să o rup, atunci plouă în mașină dacă... Wow. Vezi? Da, nu e bună idee. Trebuie aici pe margine. Aici cât mai în spate, dar am avut aici la piesa de susținere. Asta e așa, de distracție numai. E bine că aici e mai rezistentă caroseria cu colț. Vezi? Dacă se scutură mai tare a atinge, dar asta deja e, știi? Hai că se rupe toată mașina. Suntem în localitatea Farana, care este un reper important pentru turismul din Guinea. Aici ne aflăm în bazinul superior al fluviului Niger și aici în stânga se află Parcul Național Haut-Niger, adică Nigerul superior, unde se pot vedea foarte multe specii de plante, animale mai puțin. Dacă aveți noroc, vedeți câte un cimpanzeu. Trebuie niște permise, este o bază militară unde se poate dormi, e drum foarte rău, în sezonul ploios chiar nu este indicat, nu vom merge acum, însă e bine de reținut. În ciuda faptului că este frig noaptea, frig, e bine, e răcoare, e foarte mare umiditatea. Am spălat hainele acum 2 zile și nu se usucă. În benă în spate, în rulotă, s-a udat de la ploaie, s-a infiltrat apa pe pânza de cord, patul este ud și începe să miroase mucegăit. Ar trebui să ne oprim o zi întreagă, să nu plouă, să fie soare, dar e umiditate foarte mare, nu se usucă. De ce cele mai tari faze se întâmplă când n-ai la tine camera? Am coborât să iau 3 limete. Zic 5 limete, 5.000, bun, 5.000, 150 de cenți. Și ăștia vindeau limete la saci și au venit încă vreo 3 vânzători, ia și de la mine, ia și de la mine. Adică fără bani, mi-am dat încă 5, încă 5, încă 5, cu mâna plină, dați-mă o pungă, dați-mă o pungă, cu 50 de cenți. Știți ce e frumos în Africa? E lipsa asta a stresului ca în Europa. Lumea are timp. Te mergi pe drum, auzi, ciripesc păsărelele. Pe dezavantajul e că îți trebuie foarte mult timp. Aici nu merge, hai, rezolvăm. Mergi pe drum, te oprește poliția, povestești un sfert de oră cu ei, treci o vamă, stai 3 ore.
cumperi ceva, iar zâmbesc, râd. Nu mai are vreme, stă o zi întreagă în piață să vândă 3 lămâi și supraviețuiește. Cu totul alt ritm de viață, cu totul alte valori. Se mănâncă pe capota mașinii? Nu se mănâncă, facem limonadă. Îți vedeți seama în Europa chestiile astea? Nu știu dacă în toată Europa, dar în Austria lime-urile sunt foarte scumpe. Știu asta că mie îmi place să gătesc cu lime-ul, dar de multe ori mă zgârcesc, mai ales alea bio. Și astea îți dai seama că nu spun nimica. Dintre fructele locale pe care le găsiți aici, portocalele sunt cam singurele citrice și chiar dacă sunt verzi așa e soiul, sunt coapte. Mai găsiți bananele acelea mici pe care le-am luat ieri, foarte multe alune caju, papaya. Și dacă în Gambia era cât pe ce să rămânem fără pixuri și fără ibuprofen, aici polițiștii nu au nicio problemă. Ba mai mult decât atât, unii sunt atât de bucuroși că văd turiști străini, încât vor să învețe dialectele locale. De exemplu, limba malenke. Tout est ok, non? Les deux triangles, patati patata. Il y a les deux? Oui, oui. Ok. Et quoi, bouquet? Abeda panibolo. Abeda panibolo. Ça, c'est triangle? Triangle et trousse médicale. Non. Ici, on utilise deux. C'est deux. Ok, qui abeda panibolo? Abeda panibolo. Oui. Fa de bolo. Hein? Tu comprends ça? Abeda panibolo. Avec de fa de bolo. Ah, c'est-à-dire tout est au complet. Ah, tout est complet, tout est complet. Oui, tout est complet, merci. Adrien, Roumanie. Oui, c'est moi. Vous êtes roumain? Oui, oui, nous sommes roumains. Vous êtes roumain? Roumanie. Roumanie? De Roumanie, de l'Europe. Tout est complet, oui. Abeda panibolo. Avec de fanigolo. Voilà, Abeda panibolo. Abeda fanigolo. Non. Abe Abe, da panibolo. da panibolo. Da panibolo. Da fanibolo. Qu'est-ce que c'est ça, votre langue? Malinké. Quelle langue est ça? C'est la langue malinké. Malinké. Oui. À la malinké. Tout à fanibolo. Abeda panibolo. Abeda fanibolo. Ah. Abeda fanibolo. Oui, c'est bon. Le matin, on dit Isoma. Le mardi, soma. Ah, ça, c'est bonjour. Insoma. Oh, insoma. Bonjour, c'est bonjour. Voilà. Insoma. Insoma, monsieur officier, Voilà. monsieur policiste. Voilà. Ok. Merci beaucoup, Ah. monsieur. Merci, bonne journée. Et bonne traversée, hein? Merci, merci. Ciao, beaucoup. ciao. Au revoir. Merci. Vous avez plus grand? Comme ça, mais plus grand, non? Non? Comme ça, mais plus grand. Non? Ok. Ți-a fost dor de drumuri de astea? Da, iar e un om pe capotă. Peste mașină. Pe vremuri citeam la școală sub bancă și mi-era frică să nu mă prindă profesorii, dar tot era mai ușor decât să citești aici pe drumul ăsta unde citești două cuvinte și apoi deja pierzi șirul. Ca să vedeți cam cum se scutură pe drumurile astea
Caravana. Bine. Tocmai am descoperit că e bine că avem mânerele astea de care ne ținem pe drumurile astea. Obosim mai rău pe o zi în Guinea, pe 10 ore de condus, decât pe o zi de muncă, pentru că stai extrem de încordat. Eu chiar dacă lucrez aici, stomacul meu mi-e încordat, așa zici că sunt la sala de forță, știi? Eu nu mă obosesc. Da, te obosești, gropi și ține-te și... Guinea, țara în care nu sunt oameni grași, iată, de-aia nu sunt oameni grași. Ai, ce fain e asta, picnicul ăsta la pădure, la ceala. Da, că nu avem legume. Nu avem legume. Avem limete, avem ardei iuți, foarte iuți și o roșie. Și un cuțit ce nu taie. Ah, păi de-aia briceagul. Avem copă, ăsta e el. Și sosuri. Improvizăm noi ceva. Conservă de năut. Încă din Senegal. Ăsta e cu 3 țări în urmă, a? 1, 2, 3. Număr secundele până când Alexandra mă va întreba ce fac cu butelia. Da, m-am văzut. Facem o cafeluță. Și tocmai plating-ul lasă un pic de dorit, dar mi-am făcut un sandwich senzațional cu hummus, i-am pus așa câțiva ardei iuți pentru că îs iuți și limete și cu niște roșii locale bio super bune. Păcat că nu avem mai multe legume, dar nu prea am găsit, chiar n-am găsit nimica. Am mâncat niște ardei, niște castraveți, dar... Veți spune ce picnic idilic, dar nu știu, suntem lac de apă, deși nu ne-am agitat deloc. Dar ce e foarte interesant, că nu e așa cald, deci e mult sub 30 de grade. Eu zic că sunt undeva la 25-26 de grade, dar e umiditatea. Mie nu mi-a fost cald, dar cu toate eu nu sunt genul care se transpiră, adică merg la saună și nu transpir și aici e așa apă. E ca la sauna umedă. Traversarea Guineei ne-a luat zile bune. Nu am vizitat prea multe. În schimb am petrecut ore și ore pe drum. Sate, păduri, asfalt, gropi, peisaje fantastice și condus. Auzi tu, pentru drumurile astea știi ce trebuia noi să ne luăm? Un avion. E mai bine pe drumul ăsta, e mai bine să conduci decât să stai în dreapta. Când stai în dreapta ești crispat la fiecare mișcare, ai groapă, te lovește, scutură. Dacă ești la volan, știi ce te așteaptă, te enervezi, chinui ambreiajul, deci ambreiajul deja poți să-l uit. Cred că în coasta de Fildeș cel târziu. Deci Alexandra ține cu orice preț să mă tai la mână, să mănânce sandwich cu carne. Trebuie să-i fac ea cu brânze, da, cu carne, cu degete de la mine. O baghetă proaspătă, măcar găsim pe aici, că nu mor de foame că e baghete și ardei iute. Așa și măcar cu baghetă cu avocado. Nu plâng de bucurie că am găsit baghete, ca să le găsiți la tot pasul, 50 de cenți, îți ia pe 2 baghete, poate saturi, bagi o brânzică, ceva. Au ăștia niște ardei iuți. Haide, viața mea.
Deci nouă ne place iute. Eu mi-am tăiat subțire. Mi-a fost lene în mașină din mers, pac, să nu tai degetul, am tăiat așa, bucăți de 1 centimetru. Ce vorbești, frate, pot să mă duc la concursul ăla unde, pentru cei mai iuți ardei din lume, unde la un moment dat când abandonez beau lapte. Avem lapte? Am trecut prin pădurea Ziama, una dintre ultimele păduri ecuatoriale din vestul Africii. Un loc foarte frumos unde se pot face excursii, să vedeți plantele, animalele mai puțin. Aici este cea mai mare specie de fluturi din Africa, cu o extensie maximă a aripilor, o anvergură de 23 de centimetri. Wow. A început distracția, trebuie să găsim un consulat onorific al Coastei de Fildeș aici în Nezerekore. Consulat care nu apare pe nicio hartă, dar este, că au fost turiști și ne-au trimis aproximativ indicații, zice, luați în zona aia și mă întrebați. Exact asta să și facem. De ce mergem? Pentru că avem nevoie, pe lângă vizele pe care le avem deja, de un permis de trecere, laissez-passer, pentru că granița e închisă încă din timpurile COVID-ului și îți trebuie o hârtie de la ambasador personală, cu dai poze cu mașina și tot, ca să te lase să treci. Mai fac și eu 100 de euro pe spatele nostru, nimic altceva. Nu știu, că era bine că m-am băgat pe știu să mă bag de aici. Deci, noroc cu grupul ăsta de WhatsApp al expediționarilor din Africa, pentru că nu găseam, am ajuns la o casă extrem de ciudată, numai consulat n-arată. Da, aici e, dar noroc am numărul de la alți turiști, numărul consulului și l-am sunat și zice, da, acolo e casa aia. Dar zice, acum sunt la biserica catolică și vin aici, la misiunea catolică. Ok, mă duc să-l caut la biserică. Aplic la biserică pentru... În față. Nu, trebuie să întorc. Hai că dormim și la o mănăstire. Practic l-am găsit pe consulul Coastei de Fildeș. Imediat ne-a luat acte, le-a trimis deja la ambasadă în Conakry, a spus că durează până mâine, poimâine și se poate atât campa cât și dormi aici în aceste camere la mănăstire. Practic o cameră foarte simplă, dar foarte corectă, la doar 12 euro pe noapte. Are chiar și baie. Ai mai dormit la mănăstire? Da, în Ancona. Deci veste bune că primim acel laissez-passer ca să intrăm în Coasta de Fildeș și ulterior ne trebuie încă unul ca să ieșim către Ghana, de asta o rezolvăm în capitală. Problema este că a fost puțin cam scump, 175 de euro pentru mașină și pentru noi doi. Suntem așadar în orașul Nezerekore, unul dintre cele mai mari din Guinea Conakry, după capitala Conakry, care are 1,5 milion de locuitori. Sunt câteva orașe cu peste 100.000 și Nezerekore este unul dintre ele. Este un oraș aproape de granița cu Liberia și cu Coasta de Fildeș. Practic aici este acel consul onorific pe care l-am căutat, al Coastei de Fildeș. Și dacă veniți aici, e bine să veniți miercuri, adică exact astăzi cum ar veni, pentru că este zi de piață. Nebunie maximă, găsiți tot ce vreți aici. În primul rând, o atmosferă foarte colorată. Așa credem, că încă nu am fost, acum mergem în piață, nu?
Alexandra, mai intrăm cu mașina în piață. Iacă, un Nu, tir. dar stai puțin, stai să se înțeleagă. Eu am stat pe loc și el a dat cu spatele și îl claxonam într-una, să nu zici că numai că e vina mea. Da, păi nu e vina ta, nu, Am dar am stat zis pe să nu loc, venim am claxonat nu se și vine cu dădea mașina cu în spatele, piață, cu nu. monstrul ăsta de mașină în piață. Să vedem puțin ce s-a întâmplat aici. Deci a mai fost lipit cu silicon odată. Nu știu dacă o să reușesc să improvizez ceva. Conform legii lui Murphy, s-a și stricat într-o țară în care nu găsești nimic. Trebuie să improvizezi cu silicon, cu ce am. Am reușit să cumpăr tot felul de chestii, banane micuțe, ardei, o roșie, bamia, dacă știți, ceapă de import. Asta e ardeiuți original de aici, un oțet de aici, niște ceapă de aici, foarte multe chestii și aici are încă niște ardei și bamia. Așa am găsit și salată, am găsit și faimosul dovlecel / castravete și așa arată avocado aici. Sunt curios ce sărat o să iasă de seară din ele. Da, dar a fost doar 10 euro camera. Da. Să gătim pe lumina asta. Ați auzit mai înainte, se auzea și chemarea de la moschee, chiar dacă suntem într-o mănăstire catolică. La baie nu merge lumina, avem lampă, am primit o sponsorizare de la domnul care ne-a dat citrusă de scule. A fost unul dintre cele mai inteligente sponsorizări pe care le-am primit în această expediție, domnul din Năsăud. Și Alexandra a vrut să facă mai devreme duș. Și eu am făcut și urlam în timp ce făceam duș, că apa era rece. Zice, de ce urli? Nu e apă caldă? Cântam. Zice, dar cum să fie apă caldă, că e un singur robinet. Șați, spune-te, că te-ai făcut cumpărăturile? Ce ai cumpărat aici? L-am arătat mai devreme ce am cumpărat cocos. Nu știu că ploua, am luat și am nimerit. Cât e asta? 5.000. Deci avem brânză din Algeria, noi combinăm aici, am găsit legume super bune și super bio și avem și desert. Cocos. În rest, cum v-am obișnuit, aici se usucă banii care s-au dat ieri, timpul ploii și așa mai departe. Profit de moment să aprovizionez din nou cu apă dușul și chiuveta. Avem 60 cu 40, 100 de litri pot băga în, dar nu încarc așa rău, că mai luăm apă cu apă. Numai să avem la duș. O să încerc să-i dau niște șuruburi în oglindă, să țină plastic pe plastic, pentru că s-a rupt tot unul și cu silicon nu va rezista. Să dau niște găuri, să-i dau 1, 2, 3 șuruburi. Deci, abatabilă nu va mai fi ea. Așa, stă bine? Cred că da, habar. Musca asta ce-ar fi să nu mă ciupească exact? Nu vă imaginați, credeți că e frumos, afară și răcoare, bine? 20 și transpir, după 10 secunde deja ești transpirat, e o umiditate 100%. E înfiorător. Benzină, apă și vama cu asta de fildeș, cât mai rapid. Am primit laissez-passer-ul.
Deci am pățit cel mai nasol control de până acum și atunci, așa se întâmplă, GoPro când trebuie atunci nu merge. Ce mă opresc niște jandarmi, mă mai opri vreo 3. Bună ziua, actele, bla bla, extintor. Ce-i dă lui prin cap, cum să fac o șpăguță? Cei cu atâtea acții de pe mașină, zic, prietenii noștri, sponsorii, că autorizație. Ce autorizație? Autorizație de la Oficiul pentru Comerț și Publicitate din Guinea. Zic, dar nu trebuie. Nu se poate, că atrage atenția, că chem oamenii. Zic, nu trebuie nimic, că eu tranzitez Guinea. Nu, că tu atragi atenția și își trebuie ca să fii în Guinea. Zic, eu sunt român cu mașină românească, nu că-ți trebuie. Măi, zic, am întrebat la vamă. Nu că-ți trebuie și că tu atragi atenția oamenilor și vin oamenii să vadă ce vin. Zic, nu văd nimic, poate să vină la revedere. Că, bă, mult m-au ținut. Că, zic, doamne, am vorbit la toate ambasadele, la noastră, la voastră, înainte să vin, ce-mi trebuie la mașină, că am intrat în țară, am tot ce-mi trebuie. Sunteți primul din 30 de controle care îmi cere așa ceva, nu că de la Oficiul Concurenței, că nu știu ce. Dom'le, zic, sunați acum să văd, da, arătați-mi legea. Că sunăm acum, că vedem, dom'le, zic, îmi pierzi timpul meu, trebuie să ajung la vamă și pierzi timpul tău. Eu știu că îți faci numai treaba. Da, eu îmi fac numai treaba, eu știu că îți faci numai treaba. Și am de făcut o expediție de să ajung la vamă. Zic, hai să rezolvăm cumva chestia asta, că eu nu plătesc nimic și nu mă stăm aici ca proști, am știu franceză ca niciodată. Și cum te-ai gândit să rezolvi tu cu 2 pixuri? Bă, și-a zis, știți ce, uitați, pentru că sunteți oameni de treabă și vă faceți treaba și sunteți chiar simpatici. Eu vă dau câte un pix la fiecare. Cum să ne dai câte un pix la fiecare? Crezi că așa rezolv? Bă, zic, na, atunci am încurcat, zic, acum nu merge cu pixurile. Bă, de noroc că nu mă deschide în spate medicamente, figuri. Și până mă zic, dom'le, hai să rezolvăm, că uitați, vă înțeleg, vă faceți treaba, eu știu că sunt în legalitate, nu e nicio problemă, trebuie să plec și eu spre Coasta de Fildeș, vă rog frumos, uitați, ce așa ajungem la nicio concluzie. Zic, dacă cineva are o mașină roz, vine lumea la ea să-l întrebe de ce e roz, să vadă, omul nu vinde nimic, nu-i trebuie autorizație, dar pentru cine e B de metal? Prietenul care mi-a făcut caroseria, ce caroserie? Asta care am lucrurile tale, ce lucruri? Hai, zic, să rezolvăm. Zice, bine, întinde actele, mă întinde mâna, zic, uite, și totuși v-am promis, vă dau pixurile astea, ce fain muntele. Da. Și am dat mâna și la revedere, foarte tare. Vă spuneam că singurul sit inclus în patrimoniul UNESCO de aici din Guinea este muntele Nimba, de la granița cu Coasta de Fildeș. Este un munte foarte frumos, îți trebuie 1 sau 2 zile ca să faci un trekking. Ce este de văzut în afară de alte plante și animale sunt cimpanzei și sunt niște cimpanzei care au dat dovadă de o inteligență uluitoare și s-au adaptat folosirii ustensilelor de bază umane. Diferite unelte simple pot fi văzuți acești cimpanzei, dar destul de greu în sezonul ploios, ar fi trebuit să mai sacrificăm vreo 3 zile. Ideea este că e un punct important de reper aici, între Coasta de Fildeș și Guinea, rezervația naturală Muntele Nimba. Îți arăt o plantă interesantă. Planta asta se cheamă mimoză. Atinge cu degetul frunza aia. Nu te speria, nu te piși, că nu se întâmplă nimic. Nu păzesc nimic? Nu. Se mă duce că... Sau ce se va întâmpla? Se închide! Se închide! Uite că se închide! Atinge în lateral, așa. Ce tare! Văd, uite! Și asta a fost Guinea pentru mine. Deci o țară dură, oricum ne-a rupt mașina. Mie mi-a plăcut foarte mult ca și peisaj, cel mai mult de până acum. Chiar peisaje foarte, foarte frumoase. Doar că ai nevoie de mult timp, pentru că eu cred că e o țară pentru drumeții. Da, aici trebuie să vii să mergi în drumeții și să ai timp să te oprești. Chiar dacă a fost drumul foarte, foarte rău, era super fain să facem așa o pauză de picnic, de chiar e frumos, peisaje foarte frumoase, puțin tele animale. Greu în sezonul ploios, cu țânțarii, cu tot, n-ai condiții, dacă vei căuta cazări bune, magazine nu ai, mănânci ce apuci, mai mult fructe și legume. Văd deja punctul de control de la Coasta de Fildeș, va fi țara numărul 6. Vă mulțumim foarte mult că ne urmăriți, ne bucurăm când ne lăsați câte un comentariu, știm că sunteți alături de noi. Vă iubim și ne vedem în Coasta de Fildeș.